După o lungă serie de episoade din seria Festivalul Transferurilor, de unde ați putut afla ultimele noutăți din lumea transferurilor, serie care a fost susținută de voi prin numeroase like-uri și oameni noi care au apăsat pe butonul de abonare, a venit timpul să facem ultimul episod de acest gen din această perioadă de mercato care tocmai ce s-a terminat cu o mulțime de super transferuri care implică și România, dar și întreaga Europa, așa că rămâneți cu noi în următoarea minute pentru a afla tot ce este nou. Valentin Mihăilă, așa cum am anticipat în videoclipul anterior, a ajuns la o înțelegere cu echipa italiană din prima divizie, FC Parma, care au plătit pentru acesta 8 milioane de euro, o sumă foarte bună încasată de Craiova pentru tânărul fotbalist. Suma de transfer poate ajunge chiar la 12 milioane de euro, asta dacă echipa va termina pe locurile de Europa League și alte bonusuri bifate în contract, iar fotbalistul român va încasa 600.000 de euro în primul său an în Italia. Sper din tot sufletul ca acesta să ajungă un fotbalist de mare clasă în Italia, deși acest lucru este dificil, dar olteanul este talentat, iar dacă va munci din greu, cu siguranță va ajunge sus. Telenovela cu transferul lui Denis Alibek a ajuns și ea la final pentru că atacantul român a semnat cu Kayserispor, fosta echipă a lui Marius Șumudică și la care în prezent evoluează conaționalii Cristian Săpunaru și Silviu Lung Junior. Doar 1 milion de euro au plătit turcii pe Alibek, o sumă destul de mică aș spune, mai ales că acesta era cotat la aproape 2 milioane și este un fotbalist extrem de talentat, dar care din păcate nu a avut explozia necesară pentru a ajunge un fotbalist de clasă mondială. Totuși mă bucur că Alibek a reușit să prindă un transfer la o echipă care poate oferi un salariu mai mare decât cel de la Astra, totuși acesta a ajuns la 29 de ani și trebuie să se uite și la partea financiară. Mircea Lucescu aduce și el un fotbalist român alături de el la Dinamo Kiev, echipă care anul acesta va da piept în piept cu Barcelona și Juventus în grupele UEFA Champions League. Nea Mircea îl împrumută pe Tudor Băluță de la Brighton pentru un an și asta ar putea să fie marea șansă a lui Băluță să arate că este un fotbalist bun care mai poate evolua. Românul este un mijlocaș defensiv puternic, înalt, agresiv și care știe și cu mingea la picior, iar dacă evoluțiile sale în Ucraina vor fi bune, am putea să-l vedem chiar la Naționala Mare. Dinamo a făcut și ea un transfer răsunător și destul de șocant, aș putea spune, pe lângă aducerea lui Abdului Ba, dar și cu aducerea lui Alex Garcia, mijlocaș spaniol cu potențial care s-a aflat sezoane bune sub contract cu Manchester City, cota lui de piață fiind de peste 3 milioane de euro. Acesta a venit la Dinamo pentru un sezon și o să fim foarte atenți la evoluțiile sale pentru că ar putea fi cu mult peste media campionatului nostru. Trecem și la partea cu transferuri internaționale și ne ducem direct către Manchester United, care a reușit în ultima zi să semneze doi fotbaliști de top, primul dintre aceștia fiind Edinson Cavani, care în sfârșit a semnat cu un nou club după despărțirea de PSG. Uruguaianul va veni liber de contract pe Old Trafford, 24 de milioane de euro până în 2022, plus bonusuri foarte generoase care îl vor face pe atacantul de 33 de ani, unul dintre cei mai bine plătiți fotbaliști din Premier League. Premier League-ul cred că o să-i vină ca o mănușă lui Cavani, care este un fotbalist experimentat cu un joc bun aerian, puternic fizic și cu un șut devastator.
Al doilea transfer realizat de Diavolii Roșii este cel al lui Alex Tele și care a semnat un contract pe 4 sezoane, iar pentru asta United a băgat în conturile lui FC Porto 15 milioane de euro, o sumă modestă, aș putea spune, pentru un fundaș lateral de top. Brazilianul a avut evoluții solide la Porto, cu care a ieșit campion sezonul trecut, iar acum a venit la United pentru a câștiga și mai multă glorie, iar asta a făcut ca în sfârșit echipa lui Solskjaer să aibă o apărare solidă, pentru că brazilianul Tele și cu siguranță va mai reduce din erorile din defensivă. Arsenal mișcă și ea pe piața transferurilor și l-aduce pe Thomas Partey de la Atletico Madrid, dar în schimbul acestuia îl vor împrumuta pe Lucas Torreira la Atletico. Pe lângă împrumutul lui Torreira, tunarii au fost nevoiți să plătească și 50 de milioane de euro pentru mijlocașul defensiv de 27 de ani. Partey a evoluat constant de la venirea sa în Madrid, iar acum a ajuns unul din mijlocașii defensivi de mare clasă, exact de ce Arsenal avea nevoie, pentru că echipa condusă de Arteta avea mari dificultăți în apărare, având nevoie disperată de un fotbalist care să protejeze echipa atunci când sunt prinși pe contraatac. Tunarii însă îl cedează împrumut pentru un an pe Matteo Guendouzi la Hertha Berlin, o decizie care nu este tocmai pe gustul meu, pentru că francezul este un jucător de calitate care încă mai poate evolua mult și în plus era dorit și de echipe mult mai mari. La cei 21 de ani, Matteo Guendouzi este un jucător cotat la 32 de milioane de euro și cu siguranță va fi titular incontestabil în Germania, iar anul viitor sper că va reveni pe Emirates și va deveni un super fotbalist. Să nu uităm, acesta a fost comparat în trecut cu un alt mare fotbalist legendar al lui Arsenal, Patrick Vieira. În ultima zi de transferuri s-au realizat numeroase împrumuturi, asta pentru că și Federico Chiesa a ajuns la un acord cu campioana Juventus Torino. 10 milioane de euro i-a costat acest împrumut, iar dacă Juve va vrea să-l cumpere definitiv, suma va ajunge chiar la 60 de milioane de euro, sumă foarte bună pentru Fiorentina. Chiesa este cotat la 48 de milioane și a fost cu siguranță cel mai bun fotbalist al Fiorentinei de asta și suporterii au fost foarte supărați după ce acesta a semnat cu una dintre rivale. Ei trădat pe cei care te-au crescut și te-au protejat, cea mai mare lipsă de respect Firenze nu mai este casa ta. A fost scris pe bannerul afișat de suporterii din Florența. Bayern, campioana UEFA Champions League din sezonul trecut, reușește și a 3 transferuri, acestea fiind cele a lui Eric Choupo-Moting, fotbalist adus chiar de la PSG, echipă cu care bavarezii s-au întâlnit în marea finală. Al doilea este cel a lui Bouna Sar, care a semnat un contract până în 2024 și pe care Bayern a plătit 8 milioane de euro, și cel mai răsunător fiind transferul lui Douglas Costa, care se reîntoarce la Bayern sub formă de împrumut. Brazilianul a mai evoluat pe Arena timp de 2 sezoane, iar acum se întoarce pentru a-i face concurență lui Leroy Sané pe postul de extremă stânga. Mario Götze se desparte de Borussia Dortmund și, deși existau zvonuri cum că acesta ar putea să se întoarcă chiar la Bayern, germanul a semnat liber de contract cu PSV Eindhoven. Campionul mondial din 2014 a ajuns la 28 de ani și, din păcate, nu a avut chiar evoluțiile la care spera, asta pentru că problemele de sănătate l-au măcinat, dar acum poate va reuși să impresioneze în Olanda. Tehnicul mijlocaș german încă este un fotbalist de calitate care a reușit multe, mai ales în tricoul lui Dortmund, și nu cred că va avea probleme de adaptare la PSV. Acesta a fost ultimul episod din Festivalul Transferurilor, o serie care v-a plăcut foarte mult, dar care va reveni în iarna următoare cu noi episoade, așa că nu uitați să vă abonați la canal pentru a nu pierde niciun videoclip. Salut!